Bună ziua la tuturor, bine v-am regăsit la un video nou cu Brookhaven, partea a treia. Așa, mi-am luat și eu VIP. Vedeți, chiar să mă credeți că am luat VIP. Vedeți, nu mai dă voie pentru că mi-am luat VIP și mi-am luat și premium. Pentru că, mi-am cumpărat gift cards, cardul de pe la Carrefour. Și mi-a dat 1700 de Robux. Așa. Și din VIP pot spauma 2 mașini. Să se încarce. Așa. Bag negru. Bun. Tot negru. Așa. Din păcate nu am cum se numea Speed până la 200, dar voi cumpăra data viitoare până ce o să mai cumpăr un card de 1700 de Robux și vom cumpăra și poate vehicule, adică să vă arăt care e 100 de Robux. Așa vă arăt care sunt mașinile astea toate de aici care sunt cu cheie. Mie îmi place cel mai mult Rolls-Royce-ul, Tesla Cybertruck, tirul, motocicleta de poliție, tot tirul și Tesla, dacă nu știu ce-or fi. Așa și Formula 1 sau McLaren ce-or mai fi. Așa, să scrieți în comentarii dacă vă place skin-ul meu. Nu este scump, de 149 de Robux. Așa. Să iau cealaltă mașină. Să o pe asta. Apoi. Așa, Cadillac. Bun. Să vă arăt o chestie ce mai este la VIP. Stați, n-am dat 70. Ha. Bun. 70. Așa. Ok. Așa, deci să trag mașina mai încolo că stau unde nu trebuie. Deci să-mi aleg o casă. Să văd eu o casă. Nu aleg pe asta. Bun. Așa, după aceea să vă arăt o chestie. Deci, când ți-ai spauma casa, să închidem casa ca să nu vină vreun cineva, un om. Deci, not white time for VIP. Adică, la mine nu mai este ca în VIP, nu mai am. Cum se numește, cam uitat. Adică minute. Adică 10 minute. Am mai 3 secunde atâta. De la VIP poți spauma o barcă și o mașină. Poți spauma și 2 bărci și 2 mașini. Bine, mă refer separat, adică în sensul că 2 bărci fără 2 mașini și 2 mașini fără 2 bărci. Așa să vă mai arăt un lucru, dacă că știți. VIP. Nu neapărat dacă scrie aici arată că e VIP, sunt VIP. Așa să nu toleacă asta. Bun, punem aici VIP. Ok, și aici sunt diverse de culori. Îmi place mai mult asta. Și aici la job. Ești VIP. Ce chestie a făcut Heaven-ul? Merge mai rău pentru că dacă am băgat prea mulți Robux. Da, că și-a revenit. Așa, văd că e destul de mare garajul. Să văd dacă pot băga 2 mașini în primul rând. Sau, cred că nu o să bag 2 mașini, o să bag o motoretă. Asta nu aici. Hai, așa. Invers.
cam peste, nu știu, câte săptămâni, zile, luni, când o să mai cumpăr gift card, ca să leacă roșind, să mai cumpărăm ala cu mașinile, adică astea. Nu știu cum se numește, vehicule, să văd eu, vehicule pack. Ești cam mulți robuși. Da, în fine, sper că se merită. De ce nu merge? Așa. Mi-e place culoarea negru, dar bineînțeles că negru nu e culoare, alb nu e culoare. Așa, îmi place albastru și roșu. Și negru, dar negru nu e culoare. Am mai spus o dată. Deci, dacă n-aveam VIP, na. Da, și să vă arăt că la VIP mai găsiți mașinile astea. Adică dacă ai VIP nu ai probleme să mai strângi, cum să iau, bomboane de Halloween ca să deblochezi mașinile. Nu. Am spaumat o mașină doar dacă am VIP. Îmi place cel mai mult mașina asta. Asta, verde. Asta trag, pentru că e mai înaltă decât asta roșie. Așa, în restul astea nu prea îmi plac. O să-mi iau de Paște una. O să fac și un video de Paște. Eu până acum am scris la titlu în engleză, deoarece nu mergea să scriu în română de asta. Am dădea ca să șterg video dacă scriam în română. Ok, asta este casa mea. Asta merg la etaj. Cine mă sună? O să-i închisă ușa. Mai jos. Așa. Cine dracu? Barbie! Sau cine e asta? Barbie. Da, și eu arătam așa când aveam VIP. Apropo, mi-am uitat parola de la cont și mi-am făcut alt cont. Cred că nu știu, că ați văzut că mă cheamă altfel și am puțin prieteni. Prieteni am, bine, s-a adunat, da, e Barbie asta. S-a adunat câțiva prieteni pentru că au văzut că am VIP. Rariu să întâlnești pe cineva să ai VIP. M-a luat după hudinașul. Apropo, și vreau să iau și muzică pentru că nu am luat. Dar nu mai am robul și acum mai am 260, ceva, 50 maxim. Pentru că am mai intrat pe Please Donate și am donat la alții. Câte 10, câte 5 Robux. Da, îmi place să am premiu sau VIP. Mai mult VIP pentru că bine, trebuie să-ți cumperi și premiu. Nu știu, neapărat acum. Da, ce nervant e asta. Oi, hacker. Nu. Ia merg să sar. Bag viteza maximă. De fapt, viteza maximă la half-board e 45, doar că nu, v-am spus odată, nu am speed în loc. O să cumpăr, eu vă promit. Alții n-au văd că toți. Asta ar fi. Dar și doamne să băga mașină. Să mută. Așa. Videoul acesta o să ținem până la, nu știu câte minute maxim. Până la 10-11 minute. Ba nu, o să ținem până la 13 minute. Hai, te rog, nu veni. Da, ce vrei, dacă apăs eu. Na, sunt VIP, tu nu ești VIP.
premiu sau ce, nu știu eu. Ba nu, nu e premiu pentru că n-avea... Asta e casa mea, dacă știi. Știi ce? Tu n-ai treabă, eu fumez. Se crede că e casa. Apropo, odată am avut o ceartă cu cineva englez, spaniol, nu mai știu ce, căci că e casa, adică tot am avut casa asta și că e casa lui, nu știu ce, vorbea că eu sunt VIP, tu nu ești VIP, tu ești fake cu VIP, cum adică să fii fake cu VIP, dar ce ești hacker? Încă nu știu dacă hackerii pot face asta. Ba, cred că da. I-am instalat odată hack, dar nu mai am acum pentru că nu vreau să fiu hacker. Pentru ce să fiu hacker? Mai e bine mă joc decât să fiu hacker, să hackuiesc pe alții. Și aveam infiniți de Robux. Dar, na. Bine, la revedere la toți, vom ne mai găsi la un video, tot cu VIP, nu o să mai facem, bine, o să vedem când mai facem, în fine, la revedere!